Mulțumesc mult, domnule președinte de ședință. Prezenta propunere legislativă stabilește pentru ziua de 28 noiembrie o sărbătoare anuală a Bucovinei, a tuturor bucovinenilor și a celor care simt și respectă istoria Bucovinei și a României. Acest teritoriu românesc a fost pe nedrept lăsat uitării, având în vedere importanța lui istorică și rănile deschise care au rămas după ce Bucovina de Nord a fost răpită patriei mame. Eu felicit inițiatorii pentru că Bucovina are nevoie de legi prin care să fie scoasă în evidență, să fie identificată ca o regiune deosebită a României, o regiune cu propria ei viață, însuflețită de oamenii și obiceiurile acestor meleaguri. Nu este an în care să nu merg împreună cu familia mea în Bucovina și cunosc din propria mea experiență frumusețea acestor locuri, obiceiuri și tradițiile populare, curățenia sufletească a oamenilor, hărnicia și onestitatea lor și port cu mândrie, ori de câte ori am ocazia, o ie din Bucovina. Bucovina are nevoie de o zi închinată numai ei, tocmai pentru a întări conștiința că românii din aceste locuri au o identitate aparte, o istorie unică și un viitor în interiorul unui popor minunat. Nu trebuie uitată importanța acestei regiuni istorice și modul în care a fost alipită la patria mamă la 28 noiembrie 1918. În 2018, când vom sărbători un veac de la Marea Unire, rolul jucat de Bucovina în constituirea statului român modern poate fi recunoscut și prin închinarea unei sărbători naționale destinate românilor din vechea provincie românească, atât în nordul Moldovei, cât și în Bucovina de Nord. De asemenea, această inițiativă parlamentară are rolul și de a impulsiona activitățile asociațiilor și fundațiilor românești din regiunea Cernăuți și de a trezi conștiința tinerei generații cu privire la istoria și valorile politice și sociale ale poporului român. Nu trebuie uitate sacrificiile înaintașilor noștri pentru formarea statului unitar național român, visul României mari, iar ca stat european nu trebuie uitate niciodată valorile fiecărei provincii românești care fac parte din moștenirea culturală europeană. Fac apel la dumneavoastră, stimate colege și stimați colegi, să votați pentru adoptarea acestui proiect legislativ care oferă, în primul rând, o unitate de conștiință românilor din provinciile istorice și oferă o bază identitară pentru frații noștri care nu din vina lor au rămas în afara granițelor actuale ale României. Dincolo de granițele circumstanțiale ale istoriei, apartenența la același neam, limbă și tradiție nu poate fi tăgăduită pentru fiii aceluiași popor. Românii din Bucovina de Nord au nevoie de astfel de semne simbolice din partea noastră pentru a realiza că nu sunt abandonați de România și nici de noi. Grupul PSD va vota pentru. Vă mulțumesc!